toate sunt video față de mi le da și mie. Uite, cartul joc. De primit toată clasa au început. Ei spune și acolo. Băi, știi că e o protecție bulldozerul. Ui așa, de aici până acolo la două. Pui noi aici, la așa. Băi, dai, bă, veniți, vă filmăm, bă. Și știți că eu sunt titit bulldozer-ul. Hai, bă, nu pot. Hai, bă, hai, nu Nu mă mai pornesc odată, și că șterg eu mor. Lasă-mă numai cât am mers. Păi zi, mă, titit, eu nu pot. E pe are în joc. Da, bă, bună, bă, toată în clasa. Hai, bă, trece. Nu așa. Ce mai Hai, prea mult. Deci mai mult. Lasă-mă până la marșă să facă. Până la bani, lui. 10, 11, 12, Ia-o de la cap, nu, mă, nu. 14, Aici următoarea clasa. 17, 18, 19, 20, 25, 26, 27, 28, Îl mai pui odată și dacă nu știu identice, îl mai pui de 31, Să cred că e ceva rău. 2, Pune Nu, bă, cine e mai de de rău, bă? în față de frumos. Da, bă. Am ajuns la 1000 de luni recoltat. La bancă. Gata, bă. Gata,